Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie! Astăzi am o nouă surpriză pentru dumneavoastră și anume prăjitura opera. Și astăzi voi face prăjitură opera, așa cum îmi place mie personal. Și am nevoie de un blat. Lista ingredientelor o să o găsiți pe parcursul acestui film. Urmăriți video de la început până la sfârșit pentru a face această prăjitură la un nivel înalt. Așa că o să bat 4 ouă întregi cu puțină sare. Bat cu mixerul, după care adaug o vanilie și zahăr după gust. O să scriu cât am pus eu, dumneavoastră puneți după gustul dumneavoastră. Și acum bat spumă cele 4 ouă, adăugând zahărul în ploaie. Adaug și un zahăr vanilat și bat totul spumă foarte bine. Am bătut foarte bine cele 4 ouă, așa trebuie să arate, s-au bătut foarte bine, iar peste aceste ouă vom pune migdale măcinate și, bineînțeles, 2 linguri de făină, o linguriță mică de praf de copt, o lingură mare de cacao, 2 linguri de unt topit. Aceasta este cea mai originală rețetă pentru prăjitura opera. Încercați cu încredere. Și scrieți în comentarii dacă ați făcut și cum v-a ieșit. Acum amestec foarte finuț. Pentru a omogeniza toate ingredientele. O prăjitură foarte versatilă, foarte luxoasă, adică o prăjitură de lux. Și aceasta foarte fină și bună și delicioasă. O să pun deoparte această compoziție. Aici am albuș și zahăr, pe care voi bate spumă, o bezea tare. Într-un bol curat o să pun albușul, puțină sare și adaug zahărul pe rând. În timp ce bat, adaug zahărul și fac o bezea. Ingredientele la temperatura camerei trebuie să le aveți. Am bătut foarte bine albușul. Vedeți ce tare este? Așa trebuie să fie. Așa arată bezeaua mea, foarte, foarte bună. Tare trebuie să fie. Și iau această compoziție și pun din asta în asta alaltă până când încorporez bezeaua în această compoziție. Cu mișcări legere. Încingesc cuptorul la 180 de grade Celsius. Am pregătit o tavă mare de cuptor, normală, unde voi coace blatul meu. Este puțină muncă, dar merită efortul, pentru că este delicios și foarte bun. Adaug toată bezeaua și o încorporez bine. Scrieți în comentarii de unde mă urmăriți și eu vă pup. Cu mare, mare drag. Vă invit la o felie de prăjitură opera. Compoziția este gata și o voi goli într-o tavă. O tavă mare de cuptor. O să pun toată compoziția și o voi nivela frumos. Am nivelat frumos, acum mergem la cuptor. Și o să vă spun cât a stat la mine în cuptor. Și imediat o să fac și crema pentru această prăjitură. Urmează să fac crema. Am nevoie de unt. La temperatura camerei, pe care îl voi bate foarte bine, spumă. Peste acest unt voi adăuga cremă de caramel. Și o să golesc această cremă caramel peste unt. Și o amestec foarte bine. Am golit crema peste unt și mixez foarte bine. Până se omogenizează la viteză mică.
Crema mea este gata. S-a îngroșat bine. Așa arată crema mea. O voi pune deoparte. Aici separat am frișcă lichidă. Cantitățile pe parcursul acestui film. Dragilor, am scos blatul de la cuptor, așa arată. Este foarte, foarte bun. Îl voi pune puțin deoparte. Iar acum să bat frișca rece foarte bine. Frișca mea este îndulcită. Dacă nu aveți frișcă îndulcită, adăugați zahăr pudră, 2 linguri. Am bătut frișca. Acum voi pune frișca peste această compoziție și voi mai mixa încă puțin. Adaug frișca aici toată și mixez. Am bătut-o de jumătate, iar acum mai bat încă puțin până creez o cremă care mi-o place mie. Crema este gata. Crema mea arată și are un gust, nu știu dacă vă puteți imagina de la distanță. Așa arată crema mea minunată pentru prăjitura Opera. Avem și cafea pentru un siropat. Avem o esență de vanilie unde vom face un caramel. Acum blatul este copt. Îl voi scoate din tavă și îl voi răsturna pe masă. Voi întoarce invers. Voi scoate folia. Și aceasta este prăjitura Opera. În curând va fi gata de mâncat. Așa arată blatul meu. S-a copt foarte, foarte bine. Așa arată blatul. L-am mutat pe un fund de lemn, ca să stea așa. Îl voi tăia în 3 bucăți egale, dar îl voi mai lăsa să se răcească puțin, după care o să-l tai. Aceasta este pregătită și acum îl las să se răcească și o să ne vedem imediat și cu modul de preparare a caramelului. Pentru că va trebui să fac și un caramel. Ne vedem în curând. Rămâneți aproape. Urmează să fac caramelul și pentru asta am nevoie de o oală, o pun pe foc. Blaturile se răcesc și ele sunt reci deja. Și într-o oală pun foarte puțin apă, nu pun multă, pentru a carameliza puțin zahăr. Ingredientele de asemenea pe parcursul acestui film. Urmăriți video de la început până la sfârșit pentru o reușită 100%. Pun zahărul și voi amesteca până se face caramel. Aici am frișcă pentru bătut, unde voi pune o lingură mare de Nes. Voi folosi Nes de data aceasta. Deci există foarte multe rețete cu cafea, dar nu toate sunt la fel, sunt diferite total. Voi amesteca foarte bine Nesul cu această frișcă. Încălzită, bineînțeles, ca să pot să o amestec bine. Zahărul a început să fiarbă și îl voi lăsa până se face caramel, până se face brun. Am nevoie de lapte condensat aici și de o esență de vanilie, bineînțeles. Cu mare atenție să nu ne ardem, pentru că arde extrem de tare. Fiind foarte puțin lichid, trebuie să fim atenți. Mai am nevoie și de cafea naturală tare pentru a însiropa cele 3 bucăți de blat. După cum vedeți, zahărul meu și-a schimbat culoarea, da? Devine brun. Trebuie să se caramelizeze acest zahăr, neapărat. Am dat focul mic. Acum voi adăuga peste acest Nes. Totodată. Și amestec în continuu să nu mă ard. Și miroase senzațional de frumos acest caramel cu cafea. Opresc focul. Peste această compoziție voi adăuga laptele condensat. Și voi amesteca foarte, foarte bine să creez o cremă groasă.
cu caramel și cafea, bineînțeles. Voi amesteca foarte bine componentele. O să pun o esență. Crema mea cu lapte condensat și caramel este gata. Deci arată mega. O să o pun deoparte până când o să o folosesc imediat. Mai am și ciocolată neagră de topit pentru glazura finală. Acum, aici am cafea pentru umezit blaturile. Aici sunt blaturile. Aici este crema mea bună. Am și caramelul. Și o să trec să umplu prăjitura. Într-o tavă, așa ceva am eu, o să umplu prăjitura mea. Și o să pun ortie, așa ceva. O să pun primul blat. Prima bucată de blat o punem în tavă. Și o să pun jumătate din această cremă. Aproximativ, o să las puțin și pentru decor. Lăsăm puțin pentru decorul de final. Și întind pe toată suprafața. Peste primul blat cu crema, o să pun al doilea blat. Apăs puțin, nu foarte tare, cât să se lipească între ele. Torn caramelul peste acest blat. Iar acum nivelez pe toată suprafața, în mod egal. Am întins caramelul. Acum o să pun cea de-a treia foaie. Pun al treia bucată de blat. Acum însiropez și acesta, ultimul, cu cafea naturală. Însiropați toate blaturile. Punem pe toată suprafața blatului. Așa. Acum peste acesta o să pun din nou cremă. Dar nu o pun pe toată. Nivelez frumos peste tot. Am întins foarte bine crema de sus. Așa arată prăjitura mea. Acum voi topi la microunde ciocolată neagră cu o lingură mare de ulei. Am topit ciocolata. Acum o voi turna peste prăjitura mea. Torn ciocolata direct așa fiartă peste prăjitură. Așa caldă cum e. Turnăm și nivelăm. După care va sta la rece pentru câteva ore până când o să o filiez și o să vă arăt și rezultatul final a acestei opere de artă. Prăjitura opera. O rețetă luxoasă, zic eu. Am pus ciocolata pe prăjitura mea. Acum o să dau la rece pentru câteva ore și o să revin imediat și cu rezultatul final. Rămâneți aproape. Dragii mei, prăjitura mea a stat 2 ore și jumătate la frigider. Așa arată. Acum o să tai o felie, să vedeți și de aproape cum este și o felie. Am aici tăiată, dar o să mai tai încă una, să vă arăt interiorul mai de aproape.
Așa arată interiorul acestei prăjituri. Caramelul acesta în mijloc se vede foarte frumos și este extraordinar de delicios. Aceasta este prăjitura Opera. 3 blaturi, caramel și 2 de cremă. Și este extraordinar de bună. Încercați cu mare încredere. Este excelentă. Prăjitură Opera. Vă mulțumesc frumos că ați stat alături de mine și la finalul acestei rețete și o să vedeți și în filmul final, o să vedeți pe YouTube, poza de final o să fac cu puțină cremă, cu puțină cacao ca și ornament. Urmăriți video, vă mulțumesc că mă urmăriți în număr atât de mare și că vă plac rețetele mele. Până data viitoare, eu vă spun toate cele bune. Pe curând!